Mama mi-a dat la plecare un sfat bun, o vorbă mare. Dacă lupți cu leoparzi, puiule, tu să îi arzi. Dacă lupți cu vreo pisică, zât cu ea, nu-ți fie frică. Trebuie să scriem astăzi victorie în Cartea Leopardilor. Survivor România este alchimia dintre trup și spirit, așa cum nu se întâlnește în nicio altă emisiune. Concentrare maximă! Această luptă este extrem de importantă. Când nu venit, O nouă zi în junglă, before immunity. Ce pot să zic? Doar vibe-uri bune și sperăm să câștigăm. Ceilalți sunt cu stomacul plin, noi cu stomacul gol, cum v-am obișnuit, dar luăm imunitate și trimitem acasă. După recompensa mult dorită pe care mi-am dorit-o atât din tot sufletul, în sfârșit m-am trezit și eu în pline forțe, am avut o noapte foarte liniștită, m-am trezit în forțe noi. Eu cel puțin nu mai vreau să renunț la absolut nimeni. Plecarea lui Mario a fost una, cred că, simțibilă pentru toată lumea și cred că săptămâna asta n-ar mai trebui să mai scape niciun dragon din castel. Vreau să fiu și eu un pic așa mai relaxată și fără morcov la consilii. o să câștigăm. Deci toată lumea montată? Da, plecăm cu mai se 7-2 la recompensă. Asta zic. E Asta clar, ziceam ne-am că e montat, ne-am păcat, regăsit, păcat. îi ardem. Mie mi se pare că toată lumea e în forță și hotărâtă să ia imunitatea asta. Mi-am săturat de ghilotina aia, că eu așa îi zic, după jocul de imunitate, te trimite la ghilotina aia, la mecanismele alea, arată exact ca niște ghilotine la imunitatea personală și nu mai vreau să fiu acolo. Dacă câștigăm astăzi, de fapt nu dacă câștigăm, sper să câștigăm. Nu există altă variantă. Vă dați seama, când mergem la provizii mâine, o să fie Facem și mai de și. mâncare? Când intri pe traseu, să nu mai ai presiune. Asta îmi doresc de la jocul de astăzi și sper din tot sufletul să ne iasă. Cum v-ați trezit? Cu săptămâna verde în cap. Cu săptămâna verde în cap? Azi începe săptămâna verde pentru noi? Păi da, că imunitatea. Păi aia zic, azi e imunitatea, deci verde să fie. Sper să luăm imunitatea, deoarece m-am trezit foarte bine dispusă. Sper să fie un traseu făcut pentru mine, așa, pe hămăleală, să zic așa, pe tras, pe astea, că astea îmi plac mie mai puternice. Ei au fost în civilizație. Au văzut civilizație. Acum li s-a făcut mai mult dor de casă. Noi suntem aici sălbatici de atâta timp. Să-i lăsăm acolo. Deci să-i lăsăm să nu se acomodeze din nou cu campul, să n-aibă timp, știi? Unul din ei să ajungă din nou în civilizație. Eu am o siguranță că pot aduce punct, depinde și de traseu, dar să nu le mai dăm șansa de a ne fura punctele de la Izabela, Adina și Diandra. Bun, hai, că vorba multă sărăcia omului, să trecem la Treabă. treabă! Hai, Luăm Leoparzi, imunitate, Doamne ajută! Că e mai bună Doamne decât toate. ajută! Cu cât sunt mai puțini în partea cealaltă, cu atât mai bine pentru noi. Mama mi-a dat la plecare un sfat bun, o vorbă mare. Dacă lupți cu leoparzi, puiule, tu să îi arzi. Dacă lupți cu vreo pisică, zât cu ea, nu-ți fie frică. Hai, dragonii!
schimbăm fila, e o nouă poveste și trebuie să scriem astăzi victorie în Cartea Leoparzilor. E musai imperios necesar. Națiune Survivor România, vă spunem bună ziua aici din Dominicană și bună seara la voi! Tripurile în formulă completă pentru o bătălie epică ca de fiecare dată. Survivor România este alchimia dintre trup și spirit, așa cum nu se întâlnește în nicio altă emisiune și zicem noi în niciun alt loc de pe fața pământului. În ceea ce privește tribul Leoparzi, de acum înainte va avea un membru în minus. Și este vorba despre Filip, probabil că vă întrebați și voi, dragoni, leoparzii știau ce s-a întâmplat. Din păcate, această alchimie de care vorbeam, trup și spirit, care trebuie să fie foarte importantă, el nu s-a putut adapta în totalitate în condițiile grele din junglă. Iar condiția lui fizică, din punct de vedere medical, nu i-a permis să continue competiția în aceste date. Recomandarea medicilor a fost foarte clară să se întoarcă în civilizație pentru a beneficia de condițiile adecvate pentru a se însănătoși. Altfel spus, îi urăm lui Filip însănătoșire grabnică, să auzim vești bune și despre el, așa cum s-a mai întâmplat. Din păcate, însă, asta e, rezistă cine rămâne aici în Arena Curajului. Astăzi, Arena Curajului, mai mult decât oricând, concurenți, este și vă arată pe voi realmente supereroi ai timpurilor moderne, pentru că voi, în momentul ăsta, sunteți pe apă, literalmente. Dar ieri dragonii, așa cum le știa de lor bine, au fost în aer, pe telescaun, pe tiroliană, au sărit, s-au zbenguit, cum se spune pe străzile din București. Biță! Da, capitane. Cum a fost să te întorci pentru scurt timp în civilizație? Extraordinar. De la drumul pe care l-am parcurs până la Punta Cana și care a fost așa o porție de Republică Dominicană in real time, până la Adventure Park-ul de acolo, personal nu m-am mai dat niciodată pe un traseu atât de lung de tiroliene. Au fost câțiva kilometri, pe la 80 de metri înălțime, cum ne place nouă dragonilor. A fost și o masă, de ce să nu menționăm treaba asta, după care ne-am dat în niște bughiuri, adică niște mașinuțe de-astea off-road, unde cred că am fost toți spaima nămolului. Am ieșit de acolo, zici că ne întorsesem din Vietnam. Personal aveam nămol și în gură, mi intrase și în ochi. La un moment dat, ultimele curbe le luam așa, mai nu prea vedeam bine, dar a fost o zi extraordinară și ne-am încărcat foarte bine pentru traseul de astăzi, pentru imunitate. Suntem super pregătiți să intrăm. Let's go, dragonii! Foarte bine. Pentru Ina, cum a fost, Ina Șan? Cum a fost experiența? Foarte fain. Eu sunt obișnuită să nu am rutină în viață, tot timpul am experiențe diferite și îmi lipsea foarte mult o rupere dintre asta de rutină, pentru că aici ne cam repetăm în fiecare zi, camp, joc, masă, camp, toate astea se repetă și a fost... Ne-am încărcat foarte mult cu această excursie plină de diversitate, de experiențe noi, de adrenalină, de fun. Ne-am distrat foarte bine, ne-am răcorit și am văzut o altă față a Republicii Dominicane. Munte. În timp ce voi vă dădeați acolo pe meritatele și pe luatele, pe aceste elemente ale Ventura Park, leoparzii n-au stat degeaba. Pentru că leoparzii știau că vine un joc și o bătălie a imunității. Ați vorbit, ați cântărit, ați evaluat și Raul a tras o concluzie. Da. Și anume spuneai că dragonii dau în fete, deși ele sunt cele care îi poartă pe brațe către victorie. Da, așa am spus, domnul Dan. Așa am observat la ultimul joc că fetele au punctat mai mult. Dar, desigur, nu generalizez, m-am referit strict la ultimul joc. Dar, pe de altă parte, ai fost atent și seam, dacă ele aduc puncte pe cale de consecință ale tale, ai vrut probabil să fetele de la Leopard să le motivezi, nu? Da. Da, asta ar fi. Am reușit, n-am reușit, nu știu, s-au descurcat foarte bine, dar au avut brațele mai subțiri, forță mai puțină și le-a fost greu să manevreze acea bârnă.
Asta în bătălia precedentă, Da. însă dacă ne uităm practic la imunitate, ați avut practic până acum în alternanță cu voi leading position. În momentul ăsta voi aveți una în plus, leoparzii. Hai să vedem, pentru că ăsta e momentul să dați drumul la brațe, la picioare, să dați drumul în primul rând la mentalitatea că suntem 70% apă, da? Cam așa ni se spune de către oamenii de știință. Păi apă să fiarbă Marea Caraibilor, albastru ăsta e real, pentru că astăzi aceste minuni de figuri precolumbiene reunite în acest totem de imunitate se câștigă exclusiv pe un traseu de apă. Vreți să aflați traseul? Da. Da. Se pleacă de pe pontonul de la final. Săritură în apă. Element foarte important. Veți naviga. Are loc și o mică bătălie navală. Cum? Pe această bucată de lemn vă trageți în brațe. Odată ce ați ajuns la capăt, fiecare, evident, pe trasa proprie. Perete de escaladă deasupra mării în L. Întâi în lateral și apoi pe lungime către proba de final. Un tunel romboidal, un tunel hexagonal. E turnant acolo. După care, din elementul cel mai îndepărtat, acele piese triunghiulare, intrați în interior, vă strecurați, mai aveți, evident, obstacole pe sub care vă băgați sau săriți în funcție de dimensiune, dar din triunghiul ăla vreau de la voi să săriți din nou în apă, sunt circa 4 metri și un pic acolo, și va trebui să veniți până în zona centrală, unde veți face drumul înapoi, pentru că ați lăsat acolo acea embarcațiune dreptunghiulară, vă trageți în brațe, forța brațelor voastre vă propulsează înapoi, ponton, săritură, probă de final. La proba de final, pe o masă dreptunghiulară pe baza mare o să o atacați, cu niște proiectile din lemn, trebuie să doborâți pe ponton 8 totemuri. Cam asta este. Jucăm până la 10 astăzi, jucăm evident un băiat, fată, deci Filip nu mai este. 3 băieți și 3 fete va fi prima alegere, minutul de strategie și revenim pentru a face alegeri. Anulați din start alegerile puternice, adică dacă vreo fată de la noi are... Tu știi să sari bine cap, mai bine decât mine. O iei pe Diana, Diana nu știe să sară. Ea nu știe să sară. Dar știe să noate. Știe să noate, dar nu știe să sară. Ea știe să sară cap. Dacă e, rămâne pobară, da? La început. Fetele să aleagă primele, le-am zis pe cine să aleagă. Pe Isa, pe Larisa și pe Diandra. Adică rămâne la mine Primele 3. Nu. Cum vă hotărâți voi? La tine eu zic să fie Iza. Ok, după ce alegi Uve, ies eu să aleg. Cum vreți voi, da? Că s-ar putea pe mine, pentru că și cel mai mic de aici și cel mai subțire. Uve lasă pe din afară. S-ar putea să mă lase pe din afară. Dintre tine și Uve și cu Vasi. Că după aia, adică dacă alege Uve primul, o să fie după aia un băiat care alege și după aia... Luăm pe ăștia, la afară de Uve, că ăștia știe, Uve știe să noate. Să le dăm un pic la psihic, dacă le dăm 3-0, poate e mai înțeles și zic el pe Biță, Coțăfană și Vasile. Vezi că eu... Poate Uve n-alege, știi ce zic? Bă, eu nu sunt foarte bine, am făcut 7 ani. Și da, tu, dar nu e și tu mult la de fel? notat, adică fetele tot acolo sper să iasă bine la notat. La noi nu e problemă. Fie de notat. O leau pe Biță. Ok. O leau pe Biță. Triburile Survivor România 2025 au ajuns la momentul alegerilor. Și întrebarea mea pentru voi, cu respect și admirație, este: v-ați făcut alegerile? Da! Da, și atunci, haideți să le și auzim. 3 băieți și 3 fete, sunt 6 runde de alegeri în prima manșă. Verdele alege primul. Diana. Mulțumesc. Izabela alege Diana. S-a spus, s-a rostit, merge mai departe. Diandra. Ina Șan alege Diandra. 2 dueluri la feminin, este rândul vostru. Ionela. Lea alege Ionela. Am terminat, iată, partea feminină a duelurilor. Este rândul vostru, dragoni. Hai, Raul, să mai încercăm o dată. Uve, dai, cu Raul. Este rândul vostru, leoparzi, băieții. Biță. Laurențiu alege Biță. Primit challenge-ul. Și Vasile, Vikingul. Automat, Vikingul, care iată are niște rune pe piept acolo, nu? E un semn viking. Verde, cum îi de bine. Dragilor, astăzi jucăm până la 10, că de 10 sunteți toți. Să fie bătălia imunității! Haideți!
Am început acest sezon în Olimpul Survivor România. Ne-am întors la Marea Caraibilor și avem primul duel din bătălia epică a imunității. Raul și Uve Dai. Uve Dai și Raul, ei deschid primii această bătălie. Domnilor, luați pozițiile, Marea vă așteaptă. Atenție, pregătiți. Salt în apă. Bras, craul, înnoată băieții, la fel vor și naviga acum exact pe această bucată, pe o parte. Se merge pe peretele lateral, în alergare. Pontoanele plutitoare mișcă în urma lor și acum din triunghi iată-i pe băieți în apă, în not, înapoi. Deasupra Uve acum. Și De desubt! pe embarcațiune s-a tras acolo Uve și a plutit. În acest moment ajunge la țărm pe ponton. Uve a notat, iată, craul acolo la Raul, ajunge în urma lui Uve și acum proiectile și totemuri. Care pe care, totem la sol, lovit direct de Uve. Are unul la sol, mai are 7, vine Raul. A ratat, proiectilul s-a dus exact pe aceeași linie. A prins un totem și Raul, însă al doilea lui Uve la sol. Unul verde la sol, al doilea verde la sol. Au nevoie să recupereze proiectile, băieții. Iată, un proiectil a fost foarte aproape să cadă în mare. Vezi că și aici. Lasă-o acolo. Preluați-vă proiectilele, domnilor. Uite. Hai, Uve. Hai. Uite. Hai. Aleargă. Și 6 în fața lui Uve. Uve a ajuns primul și acum vedem, țintit. Lovesc amândoi peste linia totemului. O dau tare băieții, însă peste linia au lovit amândoi totem. Uve l-a pus la sol, Raul l-a clintit un pic. 4 au mai rămas la Raul și 3, 2 în acest moment sunt la Uve. Uite aici. Uve revine primul, are 2, pe unul nu-l vede bine. Acum l-a lovit pe cel pe care îl vedea acum. Iată, l-a lovit și când au mai rămas 2 totemuri al Raul, Uve curăță masa de cele 8 totemuri, 1-0 pentru tribul Dragoni. Am intrat de probă, să văd cum e apa, ce temperatură are. Următorul punct e al meu. La pluta aia care nu rampă, la pluta care traversează. Nici nu trebuie să te pui pe spate nimic. Te pui cu mâinile pe ea, o împingi și când ești la capăt, sar cu ea, pui mâna și tragi odată și ești în capăt. Ok. Avem 1-0 în scor într-un joc până la 10. Dragonii au deschis scorul. Avem primul duel al fetelor, Diandra și Ina Șan, pregătite să înfrunte Marea Caraibilor. Fetele, pregătite, atenție. Salt înainte. Hai, Încep să nuate fetele. Bravo, not bine. Sunt circa 5 metri în not acolo pe acest tronson. Ieșirea pe ponton. Hai, Diandra, Ina merge. Șan, iese și Diandra. Și acum, embarcațiunea, se trag în brațe fetele. Oricum, ori pe purtor pe spate. Au reușit, E bine pe prima spate. Ina, apoi Diandra. Bravo. Sunt în zona mediană a traseului. Acest Hai, perete ca șopârla. trebuie escaladat. În laterale, Ina și Diandra, căldură. Căldura începe să spună cuvântul pe ponton. Hai. Atenția Haide, este Ina, bravo! vitală acum. Forțează, Ina Șan ajunge în al doilea tunel din cele 2. Este acolo un zigzag, la fel și Diandra. Al doilea triunghi, Ina. Acolo! Nu! Hai! Saltă în apă, la fel va face și Diandra. Hai, Diandra, că merge, haide! Se poate.
înot al Diandrei, în spate. Sunt părți ale traseului unde te ajută să înnoți, să forțezi așa cum se poate. Sunt survivor. Hai, Diandra, coprinzi în urmă! Trage tare, Ina, iată a parcat această bucată de lemn cu care n-au navigat și saltă în apa linei. Epuizarea începe să-și spună cuvântul și Diandra a ajuns și ea. La proba de final se va face diferența când vor arunca cu proiectile, saltă în apa al Diandrei. Hai, Ina, sus! Ultima chestie. Ușurel, respiră. Gata, lasă părul. Lasă părul. Ina Șan pregătește prima aruncare, aruncă, epuizarea își spune cuvântul și iată, prinde un totem din a doua, dar nu la sol, Ina, îl mișcă pe următorul, vine Diandra, va arunca și ea, totem la sol al Inei, până a apucat să arunce Diandra. Aruncă Diandra, a pus un totem pe masă, însă nu la sol, are totem la sol, Diandra în acest moment și două la Ina, al doilea al Diandrei, este nevoie de țintă și precizie, dar mai ales suflu, linia de ochire trebuie ridicată la Diandra, vom vedea Ina Șan. Vine înapoi cu proiectilele. Mai are un proiectil pe care îl arată Izabela. Aruncă Ina Șan. Este momentul, iată, al treilea totem la sol, la Ina și ratează. Pregătește o nouă aruncare Diandra. A ratat, acum totem la sol, în timp ce Ina îl pune pe Alia cu 4 totemuri și trebuie să-l ridice pe acela Ina, la fel și la Diandra. Cum vrei tu? Revin fetele în cursă. Ridică-ți totemul, pentru Diandra, aruncări. doar atâta. Trebuie ridicat totemul pentru a putea. Văzut, aruncă de tare Ina acolo, însă din a doua nimerește. Mai are 3 totemuri Ina, să o vedem pe Diandra. A mai prins un totem Ina Șan, este 1-0 pentru Tribul Dragon, pentru care luptă Ina Șan. Mai are un totem la sol, mai are un totem pe masă și unul în picioare. Diandra, iată, a ratat, a dat puternic Diandra, însă a ratat un totem pe care Ina îl mută practic în colțul mesei. Mai ai unul în spate, Ina. Mai ai una în spate. A aruncat și iată, din nou îl prinde acolo Ina, de 3 ori l-a atins și nu a căzut. Acum Diandra dă mai hotărât, mai precis și iată, mai are 3 și ea. Diandra 2 în picioare, 1 la sol, a ratat cu următorul, are nevoie de proiectile. E acum sau niciodată dacă dorește Diandra să egaleze. La fel Ina Șan revine cu putere, a dat tare Diandra de 3 ori. Din păcate, totemul doborât de Diandra nu este regulamentar. A fost din vibrație. Trebuie să pună una, Diandra. Pune totemul Ina Șan pe poziție. Diandra a lovit masa în acest moment. I-a venit proiectil la mână. Lovește. Să vedem acum și îl pune. Lasă! Ina, continuă! Pune-l înapoi și dai! Trebuie să dea cu acest totem. Din păcate, totemul doborât de Diandra nu este regulamentar. A căzut în urma vibrației mesei. Putea alege să-l pună pe poziție. Punctul merge la Dragon, 2-0 pentru Dragoni. Se vede că am început să mă vindec. Ei bine, nu mai am de gând să pierd imunitatea prea curând. Să câștigăm! Nu. Voiam doar să le văd toate jos. Nu mai auzeam nimic. Trebuia atunci să insistăm să pună că uita. Da, adevărat. Bravo, mă! Mereu, nu ne oprim. Că nu se știe. Nu ne oprim. Și cei care sunt pe margine să avem grijă să Păi da. le zicem numai decât. Păi n-ai văzut că am intrat? Joacă. Nu-ți greu de dat, trebuie să dai cu forță, frate. Dă-le să le lovești, pe știi? margine ar trebui să tăcem, pentru că tu oricum nu mai înțelegeai nimic. Ok, Da, la totemul ăla, da, dar ăla ar fi ajutat să aud gen, ridică-l acum, știi? Da, Am zis. Am zis. Diandra, ridică totemul să-ți fie mai ușor. Efort formidabil pe căldură. Ce bine noată amândoi. Căzut venighet. Atenție. Dar o șansă, Lea. Doi la 0 pentru Tribul Dragonilor. La Survivor vii cu un set de abilități și îl duci la puterea a 10-a atunci când intri pe traseu. Vom asista la un duel al vitezei și al dibăciei. Adi pentru leoparzi, Vasile pentru dragoni. Domnilor, atenție, pregătiți-vă.
Lovitură de gong. Și iată ce bine noată amândoi, stilul Crow liber. A fost și concurs de natație între băieți pe acești 5 metri. Trage tare, Adi la fel, fiecare în poziția proprie, este freestyle. Cu gura mare, dar bun. Vasile. Salt spectaculos, accelerează, despre asta vorbeam. Bravo, Vasi! Gândiți-vă că apare oboseala deja, efortul este cu mare consum de oxigen. Mergem mai departe și sunt acum în punctul cel mai îndepărtat amândoi. Deplasare umăr la umăr acolo, Vasile în față, Adi sare. Și iarăși concurs de not. Stilul liber, stilul crawl. Se pregătește să iasă pe ponton și apoi această embarcațiune de la Survivor propulsată de forța brațelor pe dedesubt, Adi și Vasile. 2-0 pentru dragoni. Leoparzii au nevoie de punct pentru moral, pentru a respira și Adi este cel care poate să facă asta. Pe de altă parte, Vasile a trecut de un duel eliminatoriu și, în general, este și el în panteonul punctelor, la fel ca și Adi, un duel de zile mari. Și du-te. În acest moment a ajuns primul Vasile, respirație, pentru că pe respirație vor arunca. Prima aruncare, iată, Vasile totem la sol, vine Adi. Adi dă puternic de regulă, dă ca un centaur de fiecare dată. Vom vedea, a lovit de 2 ori masa, în timp ce Vasile a mai pus la sol un totem. Lovește Adi, iată, și totemul se duce la sol, acum are 7. Adi în acest moment și 5 în fața lui Vasile în zigzag. Uite-le, toate 3 aici. Vezi că ai galben în mână, Adi. Aruncă Adi, concentrare maximă, iată a aruncat Vasile și încă un totem la sol. Adi trebuie să prindă acolo, iată a lovit masa din nou, îi vine la mână proiectilul. Unul e acolo, în capăt. E bine, fugi cu alea, că-ți ajung. Sunt în acest moment, iată, pe masă 7 proiectile verzi și 2 galbene. Aruncat Vasile acolo, a mai pus unul la sol, mai are unul Vasile în acest moment. Dă tare Adi acolo. În acest moment însă Vasile curăță masa. 8 totemuri la sol galbene, 3-0 pentru dragoni. Mamă, ce bine ai dat, Vasile, wow! Verighet! Verigheta i-a căzut în apă! Unde s-a căzut? O găsim, cred că sunt detectoare de la de metal. Unde? O găsim, Vasile. Unde exact momentul? Vasi, unde exact momentul vreau să știu? Știi unde? Știi unde? Da, știu unde. Zi unde, că ne băgăm cu niște ochelari acum, înainte de punct. Zi. Unde? La grilaj. Care grilaj acolo? Primul? Între primul și al doilea. La colț când a trecut? Da. Pe acolo a căzut. Nou duel al fetelor, Lea luptă cu Ionela. În precedenta bătălia imunității de săptămâna trecută, Lea a luat punct. Un punct al Leei înseamnă primul al leoparzilor astăzi. Dragonii au 3. Fetele, pregătiți-vă. Atenție. Noată fetele și noată bine. Amândouă sportive de mare performanță. Mediul acvatic nu le este străin, niciuneia dintre ele. Noată, iată, pe spate acolo, a alunecat un pic Lea și schimbă acum poziția Lea. Invers! Trebuie să tragă acolo. Hai că merge, trage de sfoară! Iată-le pe ambele fete. Bravo, Lea! Haide! Bravo, Lea! Se desfășoară fetele. Au înconjurat acolo pereții. Bravo, Ionela! Ionela și Lea s-au întâlnit, așa cum spuneam, în bătălia imunității. S-au mai întâlnit și în echipe. Însă acum, această luptă este extrem de importantă. Du-te, du-te, du-te! Prima Lea, urmată de Ionela. Din punctul cel mai îndepărtat al traseului vin către țărm, de unde au plecat pentru a face proba de final. Câte 8 totemuri trebuie doborâte cu proiectile, curățată practic masa. Bravo, Lea!
Lea este prima pe traseu, trage tare și Ionela va intra pe trasa proprie și din nou se aruncă pe această embarcațiune acum. Acum, Ionela, hai! O trage tare și vine și din inerție, plutește acolo. Această canoe în termen de Survivor. Efort formidabil pe căldură. Saltă înainte al Ionelei. Lea ajunge prima. Iese acolo. Atenție. A luat un pic de apă Ionela acolo. Trebuie să respire. Calm. Respirați. Și prima aruncare, iată Lea cu mâna stângă a doborât un totem din a doua aruncare. L-a șters pe următorul. Și calibrează Lea linia de tragere, linia de ochire. Are două totemuri la sol. Lovește puternic Ionela și cu mâna dreaptă, iată, pune și ea un totem la sol. Al doilea totem galben la sol. Ia-le! Vezi că ai unul în dreapta! Proiectile din lemn. Lemn dur, lemn care bine aruncat poate să așeze la sol un totem. L-a pus pe poziție Lea, nu riscă, foarte bine. Ionela aruncă prima, a lovit rama mesei, peste masă vine Lea, a prins un totem, a lovit și Ionela un totem, iată în acest moment. Sunt 5 în fața Ionelei, 5 în fața Leei. Lea are aruncarea și mai are 4 în acest moment. Lea! Strâng fetele, proiectilele sunt colorate în culorile triburilor. Nu, sunt perfecte, sunt potrivite. Au rămas cu o șosetă de acum. Revin acum, iată, și încep noi aruncări. Lovit puternic Ionela, a lovit masa, acum lovește totem, totem lovește și Ionela. Are două totemuri la sol, a ratat. Lea lovește puternic, mai are 3 totemuri Lea și un proiectil, mâna stângă, a șters acolo un proiectil, l-a întors, revine Ionela, l-a pus foarte bine Lea, îl pune pe linia de aruncare. Ionela mai pune un totem la sol, ratează la următor, mai are un singur totem, iată. A venit acolo, Lea, iată, totem la rând, a ratat. Un singur totem l-a pus Ionela la sol, trebuie să-l ridice, are o șansă Lea. Are un proiectil calm și a ratat în acest moment, dar poate să revină. Câte un totem de fiecare la 3-0. Reușește Lea, ceva ce părea imposibil în urmă cu doar câteva secunde. Primul punct al Leei astăzi, 3-1 pentru Dragoni. Bravo. Marcăm primul punct al leoparzilor prin Lea. Formidabil, la mustață a fost acolo, dar l-a adus. Intră Laurențiu pe traseu cu cel pe care l-a ales în acest duel, în această competiție. Biță pe traseu pentru Dragoni. Atenție, pregătiți-vă. Dinamici, agili, sar în apă cei doi. Iarăși concurs de not foarte bun, natație. Pe cei 5 metri au demonstrat deja băieții o probă de not. Acum se trag în brațe pe această embarcațiune improvizată, canoe. Canoe este un cuvânt care ne-a rămas de la indieni, taino. Așa făceau canoele în cea mai mare parte a timpului și acum, iată, Laurențiu și Biță la înălțime, foarte bine se desfășoară băieții. Biță a mers pe înalt, e o soluție bună când vii din apă. Apoi pe laterale. 3-1 pentru Dragoni și finalul, câte 8 totemuri de fiecare vor tranșa în alergare pe aceste pontoane plutitoare. Să vedem cine intră acolo în triunghi. Este primul Laurențiu, imediat după el va fi și Biță. E spațiu acolo și iată, au reușit. Iarăși o mică bucată de concurs de natație. E important să folosească tot setul de abilități cu care au venit în competiție Laurențiu și Biță. Deja oboseala începe să spună cuvântul pe turnantă, pentru că dai practic cu maximă adrenalină și cu efort, consum mare de oxigen, totul a ajuns Biță acolo. E momentul la care Laurențiu trebuie să forțeze dacă vrea să ajungă înainte. De asemenea, Biță și el sare acolo spectaculos și înnoată ca la polo. Un not care folosește foarte bine să respiri un pic. Trage aer în piept, Laurențiu la fel și Biță. Este momentul să arunce. Aruncă Laurențiu sub linia mesei de 2 ori, a dat în jos. Vine Biță de 3 ori în jos, iată, de 4 ori masa. Biță din prima are lovitură directă pe totem. Biță are 2 totemuri la sol. Iată, lovește acolo.
A lovit puternic și Laurențiu. Are 2 totemuri doborâte Biță. În acest moment sunt 6 la el, 8. Mai e una sub masa ta și una la Biță. Erau de toate 7. În acest moment sunt 6 și la Laurențiu. A urgentat Laurențiu, a prins acolo mișcarea, a mutat acel totem. Nu-l schimbă deocamdată. A venit Biță, dă puternic. Iată, a atins acolo un totem. Biță, îl lovește pe următorul. Iată, sare acolo la Biță. Dă foarte tare. Mai are 4 Biță în acest moment. Și sunt 6 la Laurențiu. Laurențiu este la aruncare, a lovit puternic. Asta este maniera dacă îl prinzi. A dat tare Laurențiu în acest moment. I-a dat cu piciorul la noastră, Biță! De ce dai cu piciorul la noastră, Vlad? Lovește acolo, iată Biță, mai are 3, mai are 2, dă Laurențiu puternic, mai are 1. 4 sunt la Laurențiu, poate să revină, am văzut la Lea, dat tare. S-a dat cu piciorul de aia. Lovește, iată, un alt totem la Laurențiu la sol, mai are 3, Biță are 1 singur. În acest moment, iată, este punct pentru Dragoni, 4-1 pentru Dragoni, 3 totemuri mai avea Laurențiu. Bravo, mă! Bravo. Și-a făcut bărbatul treaba. Bravo! Hai că nu m-a lăsat așa mult în spate. Păi ți-am zis că aici e schema. Bravo. Super. Putem să recuperăm fetelor. La voi distanța e mai mică la punct și puteți să vă mișcați că sunteți ușoare. Fii atentă. Ca să nu te duci foarte sus, te pui fix pe Mișcați-vă cum puteți, dar nici nu vă dați duhul acolo. La triunghi să nu-ți intre piciorul. 4-1, un scor pentru Dragoni, către 8 totemuri de fiecare le așteaptă pe fete. Izabela, Diana, pregătite pentru un duel. Atenție, fetele, pregătiți-vă. Înainte, fetele s-au întâlnit în precedenta bătălie a imunității. Izabela a adus punct atunci, se făcea 9-5. În ultima lor întâlnire, Diana a adus punct. Vom vedea, iată, cum se tranșează în acest moment duelul dintre leoparzi și dragoni prin cele 2 fete, Izabela și Diana. Trage acum! Bravo, Diana! Haide, du-te! Dula începe să-și spună cuvântul din ce în ce mai mult, încă din prima treime a traseului, de la prima deplasare cu aceste embarcațiuni autopropulsate, practic. Concurenții se deplasează prin forța brațelor. La înălțime, Diana trece de primul perete cu dexteritate acolo și abilitate. La fel, Izabela, atentă. Tranziția aceea este importantă. Se desprinde de acel punct al traseului. Diana mai are puțin și ajunge la final. Izabela, important este să ajungă, pentru că ați văzut, aruncările pot fi dificile. Să arunci țintit, să arunci pe respirație. Foarte important, ca la țintă, ca atunci când tragi cu arcul sau cu pușca. Pe respirație se aruncă. Bine, Diana, iată, iese de pe ponton, vedeți deja, se resimte căldură mare, toridă. Torid înseamnă tropical și înnoată și Izabela pentru a ieși la acea embarcațiune. Are timp Diana, atenție la cap acolo. Trece Diana pe dedesubt. Salt înainte al Dianei. Înnoat acum, are timp să se menajeze. Diana, este Izabela în zona mediană, pe retura acestui traseu la embarcațiune. Vine Diana, 4-1 pentru Dragon și avans al concurentei care luptă pentru Dragon. Diana aruncă, calibrează și din a doua prinde acolo un totem, a atins 2, dar au căzut, a căzut acolo pe rând câte 1. Vine și Izabela, un alt totem pe masă în acest moment, deci are de toate 5, 3 a putut să doboare Diana. În acest moment își poate recupera proiectilele. Vine și Izabela, 4-1 în acest moment și am văzut răsturnări de situație. Prinde Diana un al doilea totem, l-a ratat. Iată o linie ratată, a lovit în masă. Diana vine și Izabela are timp, respiră, mâna stângă. Izabela dă puternic. Iată un totem doborât de Izabela. Lovește rama mesei, linie de atac, 2 totemuri la sol, mai are 6 Izabela. 4 sunt în fața Dianei, 5 revine Izabela, iată, dar are nevoie de proiectile. A lovit acolo, iată,
Diana, un totem și ratează la următorul. Are 3 totemuri, trebuie îndreptat și ridicat, cum i-au spus a ei Dianei. Lovește puternic Izabela, dacă prinde totem, îl culcă la sol regulamentar pe ponton, însă are o serie de ratări și a recuperat totuși. Sunt 5 totemuri în acest moment. 5 totemuri în fața Izabelei, 4 în acest moment, iată, și-a ratat Diana. Acum are 2, un alt totem la sol galben și curăță masa Diana în acest moment. 8 totemuri la sol în cele din urmă fac scorul să devină 5-1 pentru dragoni. Se spune că focul cu apa nu se înțeleg. Vreau ca dragonii să demonstreze azi total opusul. Hai, dragonii! Una dintre voi o alegeți pe Iza, una o alege pe Adina și una o alege pe Larisa. Păi asta oricum. Cine dintre alea se repetă este Izabela, atât. Atât, da. Bătălia imunității a ajuns la runda a doua, manșă, cum îi spunem, pentru că mergem pe o nouă selecție. 5-1 pentru dragoni. 5 puncte, așa cum ai spus, Diana. Într-adevăr, se pare că elementele apă și foc merg în acest moment, că suntem la jumătatea acestui meci, pentru dragoni. Leoparzii au dat și ei cât s-a putut și o labă, o gheară a lui Adi. Se pare că e cu probleme acolo. Adi nu joacă această rundă. Astfel, avem 3 fete și 2 băieți în această serie de alegeri. Trebuie să joace Larisa și Adina, trebuie să joace Sebastian și prima alegere o au dragonii. Raul. Vasile spune Raul, aplauze frumos. Lea, rândul vostru. Lea spune Diana. Iar Lea spune Diana. Larisa. Ionela a spus Larisa. Este rândul leoparzilor. Pe automat, Laurențiu poate să aleagă numai pe Coțofană, nu? Că el nu jucat. Exact, exact. Și automat, așa este Laurențiu, intră Laurențiu cu Sebastian. Și automat, Adina cu Ina. Hai să o facem frumos, hai să o facem pentru gloria acestui show. Survivor România este show-ul în care bucăți de imposibil sunt făcute puțin câte puțin pe trasee posibile. 5-1 în acest moment și avem duelul dintre Vasile și Raul. Domnilor, pregătiți-vă, atenție! Nuată băieții, un duel cu natație, cu o bucată, însă din aruncare s-au mișcat foarte bine acolo. Raul și Vasile, 5-1. Vom vedea acum, iată, în acest moment, execuție foarte bună a traseului. Vasile și Raul, este nevoie în acest moment de punct pentru leoparzi. Este mai avansat, însă dragonul Vasile, vom vedea la final câte 8 totemuri vopsite în culorile triburilor. Ele vor face diferența. Vasile, iată, înainte, descătușează acolo energie. Avem totemuri de imunitate la ambii băieți. Raul l-a adus pe ultimul, Vasile l-a adus cu Diana în desfășurarea luptelor la Survivor. Aia e Vasi! Iată-l pe Vasile în alergare deja în această etapă. Oboseala începe să spună cuvântul. Trebuie să tragă pe dedesubt acolo. Iată, trec băieții. Aia e! Săritura lungă, Vasi! Vasile împinge către înainte. Vine și Raul. Același salt spectaculos la ambii băieți. Înoată din 3-4 brațe au ajuns în același timp, l-a ajuns practic Raul pe Vasile. Să vedem cum va cântări în economia punctului. Primul a aruncat Vasile, 2 dintr-o lovitură a atins, însă doar unul la sol, al doilea galben la sol, a pus și Raul unul la sol. Acum e cu țintă, îndemânare și putere în aruncare. Au ratat băieții. Pe rând, un totem la sol are Raul, 2 are Vasile. Asta înseamnă 6 l-a așezat acolo pe linie de ochire Vasile, 7 are de doborât Raul. Și acum încep băieții. Raul a pus primul, sunt la egalitate. Câte 6? A pus și Vasile, la fel și Raul. Au ajuns la 5 în acest moment, la 4. 4 are și Raul și le numără triburile. Ce bine merge acest final. Să vedem însă pentru cine se încheie, unde este deznodământul fericit. Pentru că au în față puncte dragonii, dar este Raul cel care aruncă, a ratat. A ratat și Vasile, iată 3 la fiecare, 2 în acest moment. La Raul 2 și la Vasile și are un proiectil mai aproape.
Vine Raul și pregătește o aruncare pe partea stângă. Vine și Vasile. A prins și el. Fiecare din băieți a prins totemul, însă nu l-a doborât. A schimbat aruncarea în acest moment Raul. Pe schimbarea de aruncare, Vasile a pus totem la sol. Acum l-a ajuns și în trecut Vasile l-a doborât pe Raul. Și acum, cu viteză, aruncă amândoi. Nu mai apucă Raul în acest moment, pentru că este, iată, 6-1 în favoarea tribului Dragonilor. Un punct muncit, nu muncit, extra muncit. Mă bucur că am câștigat. Hai, Dragonii, cu imunitatea! 6-1 pentru tribul Dragonilor. Dacă am jucat rugby, Diana ar fi pole position. Dar dacă am jucat volei, ar fi Lea. Ce jucăm aici este adevărat arena curajului. Lea a dus singurul punct al leoparzilor. Poate să o facă din nou. Răspunsul vine de la ea și de la Diana. Fetele pregătite. Atenție. Lea și Diana au adus puncte, se întâlnesc constant. Competitoare foarte puternice. La Survivor 2025, luptă acum, suntem în etapa bătăliei pentru imunitatea. Bravo, Diana! 6-1 pentru Dragoni, este un scor care poate fi confortabil pentru ei, însă am văzut reveniri ale tribului care luptă pe culoarea verde. Tribul Leoparzi a mai revenit, vom vedea dacă acum și aici, pe această căldură, sunt niște brizanți specifici. Și vom vedea dacă acest vânt îi poate purta pe Dragoni la victorie sau pe Leoparzi. Vom vedea. Diana ajunge să facă prima săritură, dar iată pe Lea. Agil acolo, poate și ea să revină. Nuată fetele, una lângă cealaltă, cu Lea șanse să întreacă acolo. Sunt două segmente ale acestui traseu unde poți nota, au ieșit una lângă cealaltă, dar Diana are în continuare the running position. Se împinge practic Diana, așa cum spune Biță, într-adevăr, dar iată și pe Lea ce poziție bună are. Își folosește foarte bine corpul Lea și ea este prima din această zonă. Am trecut-o pe Diana. Vom vedea dacă Lea reușește să-și cumpănească și aruncările așa cum a făcut acest traseu. Forțează și Diana. Diana a intrat și a adus punct. Lea a intrat și a adus punct. Ambele fete sunt cu punct și astăzi în intrarea lor precedentă. Acum cu proiectile. Vom vedea aruncarea cu mâna stângă a Lea. A aruncat prima Diana, a ratat. Iată pe Lea. A lovit două totemuri și are două la sol. Două totemuri și la Diana. 3 la Lea. 4 la Lea. Mai are 4 Lea. A mers bine. Mai bine la Lea. Vom vedea 5 totemuri. Sunt la Diana în continuare. Prima care revine este Lea. Pregătită Lea, din nou, celebra mâna stângă, aruncările cu mâna stângă, însă a ratat. Diana aruncă cu mâna dreaptă. Diana 4 totemuri mai are, a ajuns-o pe Lea. 3 totemuri are Diana. A trecut-o practic acum pe Lea, mai are 2 totemuri și a prins un nou proiectil. Diana a ratat la următorul. Are timp Lea cu 4 totemuri să revină. Are nevoie, iată, de toate proiectilele. Lea acum trebuie să curețe masa. Să vedem dacă poate. 1 la sol. Ratează la următorul. Mai are 3 în acest moment. Mai are 1 Diana. Un proiectil și-a dat puternic Diana. A oprit un pic aruncarea. Și în acest moment nu mai poate să ajungă Lea, pentru că al doilea punct al Dianei spune 7-1 pentru Dragoni. A fost greu la capăt aici un pic, s-a tăiat un pic. Da, normal că se taie. Dar am zis că merg constant. De-aia am zis că trebuie, nu, 70-80%, că dacă te duci viteză din prima, chiar glon, Da. după aia mamă de mamă. Și trebuie să ai un pic cu grijă. 7-1 pentru Dragoni. Răspunsul este la Laurențiu. Poate să aducă punct în acest moment în fața lui Sebastian. A făcut traseu, știe cum se face. Sebastian intră prima oară în acest moment în Marea Caraibilor. Domnilor, atenție, pregătiți. Au venit pe o corabie de pirați, își duc lupta acum pentru imunitate, pentru rămânerea sau nu în Survivor pe acest traseu al mării. Este un moment al zilei în care a apărut o acalmie, căldura este foarte mare, însă
În câteva minute vor apărea și prizanți. Prizanți înseamnă că mișcă aceste pontoane plutitoare și vor trebui concurenții să aibă grijă cum pășesc. Suntem pe apă absolut în totalitate în acest moment, Sebastian și Laurențiu. 7-1 au dragonii. Un punct al lui Laurențiu poate să readucă speranța în tabăra verde. Vom vedea. Sebastian este primul care intră din nou în apă. Forțează și Laurențiu, ce bine intră acolo! Laurențiu, concurs de natație pe acel tronson, îl întrece pe Sebastian, iese primul pe ponton și începe deplasarea către proba de final. Vine și Sebastian. Amândoi redutabili s-au întâlnit în diverse ecuații, s-au întâlnit și pe finaluri cu aruncare și doborâre. Merg bine acolo băieții, amândoi și iată-l pe Sebastian, a navigat această plută și salt înainte și din nou în not. Efortul este cu mare consum de oxigen, efort anaerob. Și iată-i acum, e nevoie de respirație pe aruncare. Au venit băieții, l-a ajuns Sebastian pe Laurențiu, însă aruncările vor face diferența. Pregătiți? Ambii băieți au lovit puternic, însă acum lovește Laurențiu un totem la sol, a prins și Sebi unul. Se duc acolo totemuri, tăvălug la Laurențiu, mai are în acest moment 5. Toate aici. În timp ce 7 Pescă două sunt în fața acolo lui și mai ai... Proiectile, iată, vin acum băieții cu noi lovituri. În acest moment 4 totemuri verzi. Cumpănește, așteaptă Sebastian să vadă, să simtă. Aruncare puternică, sunt circa 5 metri acolo și schimbă linia de atac. Sebastian nu a prins, acum atenție. Și a lovit puternic. Sebastian vine în acest moment. Laurențiu a prins direct acolo un totem, atenție, iată, 2 dintr-o lovitură. A prins acolo Laurențiu. A prins și Sebastian unul. Dă tare Laurențiu, iată, mai are un totem Laurențiu în acest moment. Și sunt 6 în fața lui Sebastian, lovește puternic, atenție, să nu vă loviți băieți. Ai mult încolo, 2 ai! Ionela îi le indică lui Sebastian, mai are 6. Vom vedea acum, iată, Laurențiu pune totemul la sol, aduce punct. Scorul devine 7-2 pentru Dragon, punct adus de Laurențiu. La 2 pentru tribul dragonilor, punct adus de Laurențiu pentru leoparzi. Sub ochii voștri, națiunea Survivor România evoluează concurenții, în primul rând în fața fricilor. Larisa va sări în apă, va nota și luptă cu o competitoare precum Ionela pentru punct. Baftă, atenție, pregătiți-vă. Hai, Ionela! Saltul pe care îl face acum Larisa, iată, poate să meargă acolo cumpănit, ușor, însă cel mai important este saltul. Faptul că a făcut acest salt, aduceți-vă aminte, de pe corabie nu a sărit. Acum Larisa evoluează pe traseu. Mai are un pic și ajunge la ponton. Poate de sub, amândouă, așa. Un avans al Ionelei în acest moment putea fi prevăzut, însă ce este important este că este pe traseu Larisa și luptă pentru tribul ei în bătălia imunității. Ionela pe perete. La fel pe perete este și Larisa. Proba de final va face diferența ca de fiecare dată. Vedem însă maniera. Ionela, du-te tare! Prizanții despre care vorbeam. Și iată, Ionela în apă. Este un sfert de traseu acolo între fete, Larisa și ea, la fel. Ionela, cealaltă parte! Ionela, o iei pe dreapta ta! În dreapta! Vine Ionela acum, iată, în timp ce Larisa va sări în apă. Pe embarcațiune, Ionela. Dai, Ionela, dai! Sare în apă Larisa din nou o frică, învins acolo. Merge motoraj la picioare.
Larisa însă are practic întreaga lungime a traseului. Ionela saltă în apă al Ionelei. 7-2 în scor. În favoarea tribului pentru care luptă Ionela, tribul pe culoarea galbenă, tribul Dragonii. Vine și Larisa. Larisa va mai avea un ultim salt în apă. A venit Ionela, preia proiectilele și pregătește prima aruncare. A lovit rama mesei, a doua aruncare peste linia de ochire. Se duce, iată acum. Două totemuri dintr-o lovitură, are inerție pe el. 5, Ionela. Încă puțin și Larisa învinge absolut orice fel de frică a sărituri în apă. Era Raul pregătit acolo. Iată, în momentul acesta, noi aruncări ale Ionelei peste linia totemului, mai prinde un totem. Vine și Larisa și va face aruncări. Dacă se duce mitralieră la Larisa și va face asta, iată ce bine dă acolo. Atenție, fetele, să nu vă loviți. Un totem, iată, doborât la sol. Le-a atins pe următoarele, îl pune la sol, dă bine Larisa. Are șanse să revină în punct. Vom vedea, Ionela, iată, a dat puternic acolo și a arătat către partea ei stângă. Ionela are 4 pe masă, în timp ce 6 sunt în fața Larisei. Cât de mult a recuperat Larisa? 5 Larisa, 4 a ajuns Larisa în acest moment. Haide, haide Ionela, ia-le pe toate și dă, uite aici mai ai una. A ratat Larisa și revine. Iată pe Ionela, aruncă acolo. Mai are în acest moment 3 Ionela și dă puternic, a ratat. Este 7-2 pentru Dragoni, iar Larisa are posibilitatea să învingă acum. Vedem, are practic proiectilele, a țintit însă, a lovit, a atins 2, a dat în ponton. Pe oboseală, să vedem acum. Iată pe Ionela, lovește masa. A lovit totemurile, însă nu la sol, aruncă puternic, iată, șterge un totem de puțin, mai are un proiectil, a ratat. Acum este momentul Larisei. Trebuie să cumpănească, atenție! Ia-o și pe aia, haide! Atenție! Alea două din colț și dă! Larisa, iată, a aruncat pe înalt. Stai un pic de tot, nu te mai grăbi! În acest moment de ambele părți. Febra momentului este într-adevăr extraordinară, este căldura toridă. Pregătește acum Ionela noi aruncări. A ratat în acest moment. Să o vedem pe Larisa. Larisa lovește încă un totem, 3-3 în acest moment. Atenție la linia de lovire. Pregătește Larisa și a ratat, a dat între cele două totemuri. Acum le-a îndreptat. 3-3 la totemuri în acest moment, la 7-2 în scor. A dat Ionela puternic o serie de ratări. Au făcut ca Larisa să o poată ajunge. Iată, este Larisa care poate să revină dacă coboară linia de ochire. Și a ratat și Larisa acum serii de ratări ale ambelor fete. Și o nouă ratare la Larisa. Revine Ionela. Un moment foarte important, o nouă limită, cea a oboselii și a respirației. A șters un totem Ionela, iată, îl pune la sol, mai are 2. Larisa dă foarte înalt acolo. Au avut seria lor de rat. Atenție, fetele! Hai, du-te Ionela, hai Ionela! Au fost foarte aproape, Ionela a fost aproape cu lovitura de Larisa. Revine Larisa, are în continuare șansa de a finaliza de partea leoparzilor acest punct. Ratări succesive ale Larisei și iată, o nouă ratare. Și Ionela la fel, are și ea partea ei de ratări. Ionela are 2 și mai pune un totem la sol. Ionela și punctul se încheie în favoarea Ionelei după ce Larisa l-a controlat pe final, a revenit, dar a pierdut pe finalul acestui punct. 8-2 pentru Dragoni. Ți-ai învins frica, bravo. Aveai toate șansele, dar nu te mai concentrai. Bravo, Larisa. Da, am tăcut. Gata, dar bravo. Ai fost... Deci m-am oprit de foarte multe ori că mi-era frică că dau un ea, că m-a atins la un moment dat. Și ea până nu și-a spus pilele, nu puteam să mă confund. Bravo, bravo. Ai văzut dacă mă pun nasol cu tine și te bat, ce rezultate ai? Da, așa stau eu obișnuită. Cu biciul pe mine. Dinamici, agili, sar în apă cei 2. Concentrare maximă. Cum sau niciodată.
sol. Mai are un singur totem, l-a șters, l-a prins. Două puncte are tribul Leoparzi în această bătălie a imunității și 8 au Dragonic. Exact câte totemuri sunt de doborât. Cea care intră prima oară acum pe traseu este Adina, cea care a adus primul punct într-o bătălie a imunităților în acest sezon. Atunci lupta pentru culoarea galbenă, tribul zeiților, acum pentru cea verde. Ina Șan a intrat pe traseu și a adus punct. Pregătite, fetele, atenție! A reușit punct Ina și punct spectaculos. Adina, prima oară pe acest traseu, poate să le facă leoparzilor o surpriză frumoasă și iată, chiar acum, intră și împinge și trage, bravo Ina! Pe acest ponton plutitor care are valență de embarcațiune. Ambele fete au și o mică bătărie navală acolo, a trecut-o practic Ina Șan pe Adina și acum la înălțime. Pe perete, ce bine merge, ce atletică este Adina acolo și dexteritate. A mers, iată, foarte bine în alergare, agilă Adina, dar și Ina Șan pe partea ei, fiecare în semicerc pe turnantă pentru a ajunge din nou în apă. Prima forțează Adina și direct în apă, nu ezită acolo Adina, la fel și Ina. O mică probă de not, o bucată și apoi va mai fi una la final. 8-2 într-o bătălie până la 10 a imunității pentru un totem de imunitate care conferă liniștea pentru încă o săptămână și garanția rămânerii în Survivor. Trage tare Adina, iată, în acest moment, din toate punctele de vedere, autopropulsie. Forțează și Ina Șan pentru al doilea punct al ei astăzi, în timp ce Adina, prima oară pe traseu, spuneam, poate fi și primul punct. De asemenea, ar fi un al treilea al leoparzilor. Au ajuns în același timp, au avut diverse registre de accelerare pe traseu și Ina și Adina. Și acum, prima aruncare pe respirație a Adinei. Aruncă și a atins două totemuri, dar nu suficient de puternic, însă Adina dă bine pentru că practic a atins totemuri. Acum dă peste, a dat și Ina peste linia acelui totem. Un totem la sol galben al Inei, al doilea tot al Inei. Și unul aici, unul aici. Revin acum. Mai e unul acolo, unul în stânga ta. Băi, avea unul în stânga, frate. Îl avea ăla în stânga. Ai răbdare, că e drum comun, că se duce la următorul. Dau fetele acum cu putere și cu efort. A fost într-adevăr un efort istovitor, însă iată încă un totem la sol, la Ina. Și du-te și la masa ei. Și la masa ei. La masa ei, la în timp ce Adina unul în spate și unul... trebuie să ridice acel totem și o face chiar acum. În acest moment, iată, Ina rea loviturile, vine și Adina, deocamdată nici un totem la sol. Au fost acolo din nou două dintr-o lovitură la Ina Șan, a prins Adina un totem, însă de țintit le țintește, însă forța de a le doborî la sol lipsește la Adina în acest moment. Sunt 8 totemuri de toate, numărul integral, atenție. Adina, adună-ți toată forța în braț și dă-i cu curaj. 3 totemuri, cere Diandra curaj Adinei, poate să arunce și aruncă. Un totem la sol la Adina, iată, a ratat și Ina. Am văzut reveniri pe acest final, însă încă un totem are Ina Șan și încearcă să-l doboare pe acela. L-a doborât fără să-l mai pună în picioare. Era regulamentar. Gândește-te că e fostul tău iubit. Iată, și în acest moment, al doilea punct al Inei Șan astăzi înseamnă 9-2 pentru Dragoni. Bravo, bravo, mă. Foarte bine. Are mânuțele mici, mă, nu-i în cap. Bă, am înțeles de acum 2 minute. Brici. Și suntem la? 9-2. Haide. Hai. Bravo! Yes, yes. O nouă rundă de alegeri. Este bătălia imunității, este 9-2 pentru tribul dragonilor, dar avem leoparzi și ei sunt leoparzi pe viață în momentul ăsta.
Dacă pot reveni, doar de ei depinde. De asemenea, adversarii naturali sunt aici, dragonii să li se opună. Dragilor, vom face alegeri, aveți prima alegere, verdele. 2 băieți și 3 fete. Puteți repeta dueluri și aveți prima alegere cu Adi, care nu joacă, încă nu este refăcut, iar această probă solicită foarte mult brațul. Verdele alege primul. Coțofană, Sebastian. Laurențiu, rematch, Sebastian. Este rândul dragonilor. Larisa. Larisa spune Diana. Primește Larisa. Larisa a aruncat foarte bine. Ina. Izabela intră cu Ina. Este rândul dragonilor. Hai, Raul, la o revanșă. Uve, dai, oferă revanșa și o primește Raul. Și mai avem o fată. Ionela. Lea intră cu Ionela. Lea a adus punct, Laurențiu a adus punct de la Leoparzi. Dragilor, nu există final până când nu se fluieră de final. Haideți, baftă, Leoparzi, baftă, dragoni! Marcăm primul rematch al acestei bătălii a imunității. Laurențiu vrea din nou punct în fața lui Sebi. Sebi vrea revanșa 9-2 și Laurențiu va demonstra că nu s-au resemnat leoparzii. Atenție! Pregătiți-vă! Chiar și la 9-2 poți să mai aduci, să-i mai încurci pe adversar. Vom vedea! Laurențiu este primul pe această embarcațiune autopropulsată. Pune-te în genunchi, țițică-ți mai ușor. Iată, pe burtă, Laurențiu practic reduce din fricțiune acolo, din zona de frecare. Hai, du-te așa, omul fain. Sebastian, foarte agil, iată, din nou. Fiecare dintre băieți găsește rezolvări, la fel și Bine, la fete, Sebi. dar astăzi a fost un traseu în care, dacă fetele au învins frici, au învins spaime, au reușit să trântească la sol, la ponton, practic, aceste totemuri. Băieții găsesc soluții ingenioase de a face traseul. Iată, unul lângă celălalt acum. Și-au sărit în apă și iarăși o mică bucată de concurs de not. Stilul crawl, stilul liber. Laurențiu forțează în braț și cu brațele, tot așa și Sebastian. Bravo, Sebi! Genunchi-ți mai ușor la un. Împinge acolo, Sebi! Și acum, iată, acesta este momentul. S-a aruncat pe burtă Laurențiu. A prins inerție bună acolo. Laurențiu, la fel și Sebastian. Și vor ieși unul lângă celălalt. Saltă înainte. Practic, cu ultimele puteri în desfășurarea acestui traseu. Concurenții vin pe ponton la final, de unde au plecat, și urmează să arunce primul Laurențiu, apoi Sebastian. Cu respirație, iată, aruncare ca la aud deasupra capului. Totdeauna prima aruncare o calibrează Laurențiu. A atins 2 totemuri, însă deocamdată niciunul la sol. Puternic dă și Sebi. Primul totem la sol este al lui Sebi. I-au cerut acolo Uve lui Sebi să pună punctul la 9-2. Atenție, atenție! Când aruncați, Aici, Sebi. Mai ai una la cap. foarte important, concurenții să observe pe linia de lovitură să nu fie un adversar, să nu fie adversarul, practic. A lovit puternic și Laurențiu. Câte un totem la sol, al doilea totem la Laurențiu la sol și lovește masa acum. Sebastian, 2 în acest moment, a mai pus la sol, mai are acolo 5 în acest moment, 4 în acest moment la Sebastian. Practic, l-a depășit pe Laurențiu la totemuri doborâte, sunt 8 de toate. Dacă rămân leoparzi în joc, doar Laurențiu are răspunsul acum. Vom vedea, aruncare puternică, Laurențiu a pus totem la sol, dar mai are 4 și el în acest moment. A lovit masa, dă puternic acolo, 3 la fiecare dintre ei. Și Sebastian și Laurențiu. Laurențiu, linie de ochire, a țintit. Lovește puternic acolo, a dat foarte puternic, atenție, este Sebastian acolo. A dat foarte tare, însă a ratat. Super! Iată pe Sebastian, atenție! A lovit, a atins un totem, l-a șters Sebastian, acum n-are suficientă putere și acum câte 3 totemuri de fiecare. Cu 9-2 în scor pentru Tribul Dragoni, luptă pentru Leoparzi, Laurențiu, 9 totem la sol la Sebastian. În mâna lui Laurențiu, iată, în acest moment mai este un totem clintit, însă nu pus pe ponton. Recuperează, finalul este în plină desfășurare, finalul de punct, dar este oare și final de joc?
Răspunsul este la Sebastian de această dată. A aruncat, iată, și șterge un totem. Sebastian pune la sol, pune pe ponton Laurențiu un totem. Câte două de fiecare în acest moment. Să vedem dacă alege Sebastian să întoarcă acel totem, însă Laurențiu știe sigur că va arunca și iată, pune totem la sol. Mai are un singur totem, l-a șters, l-a prins Laurențiu. Acum sau niciodată este totem și la Sebastian. A ratat Sebastian, atenție! Aranjează-l, Sebi! Aranjează! Și acum are Sebastian acel totem pe care nu l-a întors și este... Laurențiu! Laurențiu îi ține pe leoparzi în joc. Este 9-3. Final de punct. A reușit Laurențiu să-i țină pe leoparzi în bătălia imunității. 9-3. Am fost atât de aproape de imunitate. Nu-i nimic, n-a fost jocul meu astăzi, dar imunitatea sigur vine la dragoni. Un al doilea rematch care poate să aducă acel imposibil de la alegeri mai aproape de posibil, Lea și Ionela. Mai devreme a luat punct Lea. De atunci fiecare dintre ele, Ionela a mai luat un punct, dar au și pierdut, la fel și Lea. Șansa leoparzilor de a rămâne în joc este un nou punct al Leei. De asemenea, Ionela poate să pună punctul pentru dragoni. Atenție! Pregătiți-vă! În apă, fetele, în acest moment a tranșat Lea în favoarea ei duelul cu Ionela. Este momentul pentru a aduce din nou punct sau Ionela duce punctul la dragoni. La capătul acestei probe incendiare, deja căldura este absolut oridă. Am trecut de zenitul zilei caraibiene și asta înseamnă, practic, aerul este foarte greu de respirat. Fetele luptă în condiții foarte grele. Lea a luat punct cu Ionela, a pierdut însă cu Diana. Ionela a luat, practic, punct cu Larisa, a pierdut cu Lea. Hai, Ionela! Forță, este nevoie într-adevăr la 9-3 de maximă mobilizare. Ambele triburi urmăresc duelul fetelor. În apă, prima este Ionela. Lea a dat mai bine, mai țintit, mai pe totem la final. Ionela a avut la milimetru, a avut-o pe Larisa cu o recuperare formidabilă. În intrarea precedentă nu i-au ieșit atunci aruncările. Ionela însă a adus punctul cu Larisa. Fiecare dintre fete cumpănește însă o intrare, pentru că toate acestea îți solidifică potențialul de luptător la Survivor. Le vedeți acum în evoluție. Colegii mei fac tot posibilul să le vedeți cât mai bine, cât mai aproape, cum luptă din răzputeri în condiții de Survivor, fără hrană, în condițiile bine cunoscute și iată-le acum, una lângă cealaltă. S-au ajuns una pe cealaltă și acum aruncă cu mâna stângă Lea, cu mâna dreaptă Ionela și-au prins bine totemuri la sol, amândouă, 3 totemuri verzi la sol, 2 în acest moment la Ionela. Aruncă bine ambele fete la 9-3 pentru tribul dragoni. Luptă acum, iată, în picioarele goale pe această suprafață încinsă a pontonului, suprafață de lemn. Și au revenit. Prima Ionela. Atenție la aruncare, a aruncat, acum s-a dezechilibrat. Lea, cu mâna stângă. A atins 2 totemuri Ionela, a pus unul la sol. Încă un totem la sol de la Lea, atenție la aruncare. Să vedem. Iată 3. Mai are în față, a atins un totem, atenție. Și mai e una pe masă, una pe masă. Sunt în acest moment, iată, 5 totemuri în fața Ionelei. A lovit rama acestei mese, desparte totemurile și îl pune pe unul la sol și încă unul îl pune pe masă Ionela. Deci a avut aruncări puternice, să o vedem pe Lea. Pe respirație, aruncă una pe masă, una pe masă. Puternic acolo, însă pe lângă totemul din partea stânga ei, Lea are nevoie de noi proiectile. Deja, iată, oboseala își spune cuvântul, istovite fetele pentru că lovesc totemul, însă în acest moment va trebui să fie să-l ridice, nu va trebui, pentru că până la urmă este alegerea lor să-l pună pentru a lovi. Iată, a mai pus Ionela un totem la sol. 2 dintr-o lovitură a pus și Lea unul.
Și în acest moment Ionela tranșează remeciul cu Lea în favoarea ei și în favoarea dragonilor. 10-3 pentru dragoni. Ai dat 3 mingi și 4 totemuri. Se pare că acest ultim punct a fost în favoarea noastră. Doamna Dragon a mai adus un punct și cu imunitatea odată cu el. Hai, dragonii! Mâine băgăm și proviziile, că așa se întâmplă de obicei. Dacă luăm... Și facem săptămâna galbenă. Și facem a 3-a săptămână galbenă. A 4-a, nu? Ca băieții, nu? Ne-am mai avut o săptămână verde dacă când eram la Titanic. bravo. Da, merge doar a 3-a galbenă la dragoni. Final de joc pentru unul dintre triburi, celălalt continuă bătălia mai departe și cum scorul vorbește de la sine, 10-3, câștigă imunitatea tribul dragonilor. Bravo! Bravo și celor 3 care ați adus puncte la leoparzi. Cum e, Laurențiu? De ce ați pierdut pe ansamblu? N-a fost dorită imunitatea asta așa sau cum? Ba da, a fost foarte dorită, dar despre asta e Survivor. Cineva trebuie să piardă, altcineva trebuie să câștige. Consider că cel mai important lucru este faptul că suntem aici, că am ajuns până aici și de acum încolo să continuăm. Până la urmă, pe ansamblu, da. Este 3-3 la general. Da. Dăm înainte, facem tot ceea ce putem. Important e că încă suntem aici. Diandra! Cred că suntem părtași la un joc care devine tot mai complex și mai solicitant pentru noi. Ăsta e farmecul avansării în competiție până la urmă. Atâta timp cât suntem încă aici, înseamnă că suntem încă prinși în vraja Survivor și nu predăm armele. O să le șlefuim, o să le lustruim și o să continuăm să luptăm cu ele. Poate să fie această imunitate de bun augur? Categoric. Dacă știm să folosim orice câștig sau orice pierdere în avantajul nostru, totul poate să fie de bun augur. După cum am spus, nu predăm armele, învățăm cum să le folosim, să le adaptăm și să continuăm bătălia cu ele. Foarte bine. Larisa, la un totem de Ionela ai fost. Un totem din cele de doborât. Cum ai simțit punctul ăsta și momentul? Dacă aș fi intrat încă o dată, cu siguranță aș fi notat și mai bine de atât. Adică am simțit siguranța, am simțit că pot. Iar aici am simțit la un moment dat că o să aduc punctul. Mi-a lipsit coordonarea și concentrarea de la final. Adică mai aveam 2 totemuri, le simțeam. Și cred că m-aș fi aruncat 100 de metri în larg dacă aș fi adus punct astăzi, având în vedere că a fost probă de not. Atât am putut astăzi, consider că trebuie să merg mai departe, mi-am învins această teamă. Pentru mine sunt mândră astăzi, sunt supărată într-un fel sau altul că nu am adus punct sau că s-a pierdut imunitatea, dar nu-i pierdut jocul. Survivor continuă. Această victorie pe care dragonii, iată, o au la 10-3, a cerut și o ofrandă adusă Mării Caraibilor. Unul dintre dragoni a trebuit să lase ceva aici. Spuneau vechii greci că n-ai cum să obții o victorie fără să lași un bun de preț. Cine a lăsat ce în mare, Vasile? Da, capitane. Dacă colegii mei sunt foarte fericiți, eu unul sunt puțin trist, deși avem o victorie categorică, simt că partea mea stângă a corpului a pierdut din putere și din energie. Partea stângă era protejată prin acea verighetă de soția mea. Lănțișorul, partea din mijloc a corpului, este protejată și simt energia copilului meu. Iar partea dreaptă este protejată și simt energia părinților mei. În momentul de față sunt chiar trist din punctul ăsta de vedere, dar așa o să fie. Când o să ajung acasă, o să facem probabil o ceremonie frumoasă prin care o să ne luăm alte verighete. Vasile, frumos, și e cel mai scump punct pe care l-ai marcat aici și s-a marcat. Acum, din ce am auzit și eu, bravo pentru punctul pe care până la urmă l-ai adus. 2 puncte Ionela și ultimul punct și vreau ca acest totem de imunitate să vină la Ionela. Și Ina Șandu. 2 și Ina Șandu, sigur că da.
Ultimul punct. Dona Dragon, am înțeles că ți se spune, da? Da, Dona Dragon, mi se spune. Bun. Colegii mei mi-au dat numele Felicitări acesta. și, într-adevăr, Ina, și tu ai 2 puncte, corect. Cu leoparzii ne vedem la jocul imunității personale, iar cu dragonii ne revedem mâine la jocul pentru provizii sau cine știe ce se mai întâmplă. Asta e Națiunea Știe. Voi sunteți cu adevărat supraviețuitori. Pe mâine cu voi, dragoni. Pe mâine, Cristiane. Iată-ne adunați pe pontoane, tot așa mișcătoare, tot pe Marea Caraibilor cu tribul leoparzi. Dăm o nouă bătălie, ei o să o facă în acest moment. 8 stații de luptă, 8 leoparzi. Primul aici e Laurențiu, poate nu-l recunoașteți, camuflat, dar el este leopard. Apoi Adina, apoi Diandra, apoi Adi, apoi Lea, apoi Raul, apoi Larisa și este Izabela care închide coloana. Națiunea Survivor România, ei se luptă pentru acest colan de imunitate personală. Pentru prima dată în sezonul întoarcerii la origini, dăm lupta exact acolo unde am avut-o și pe cealaltă. Ce este foarte important este că la comanda mea vor executa mișcări, vor merge în ascensiune. Vreau să văd dacă, așa cum ai spus, Diandra, e de bun augur faptul că ați pierdut această imunitate. O să fiu foarte atent la ce urmează să se întâmple. Sunteți gata? Da! Asta este foarte bine. Fiți atenți, dragilor, de pe pontoane veți merge pe aceste stații de luptă triunghiulare. Sunt niște piese și de pe poziția cea mai de jos. Deci ponton, ponton, așteptați comanda mea următoare. Puteți merge în acest moment. Leoparzi sunt pregătiți în acest moment pentru prima etapă. Este vorba despre această șipcă cea mai de jos. Dragilor, la semnalul meu vă ridicați, practic, și mențineți acea poziție. Semnalul este acum. Vă puteți ține cu mâna doar cât vă echilibrați. Le spunem celor de acasă că este un echilibru complet instabil. Pontoanele plutitoare, forma constructivă nu e neapărat propice navigației, să spunem așa, și plutirii, dar ăsta este Survivor. Mâinile. Deci nimeni nu mai are mâinile în acest moment, vă țineți doar în forța trenului inferior. Picioarele. Scopul fiind să ajungeți cât mai sus și, evident, cum bine știți, cât mai departe în competiția Survivor România 2025. Puteți să deschideți brațele, puteți să vă echilibrați cum simțiți. Poziție stabilă la toți 8. Izabela, Larisa, Raul, Lea, Adi, Diandra, Adina și Laurențiu. Dragilor, la semnalul meu, gândiți mișcarea înainte, urcați pe poziția imediat următoare, înseamnă superioară, da? Vă puteți ajuta cu mâinile exclusiv pe durata urcării. Acum! Cum se schimbă imediat flotabilitatea acestui ansamblu ponton. Fiți atenți, concurenți. Mențineți, vă rog. Încă o dată suntem în plină natură. Echilibru. Când sunteți siguri, vă desprindeți. Toți cei 8 în echilibru. Larisa, poți merge pe ponton, te rog? Ușor, atentă. Au rămas 7 în bătălia pentru colan. Izabela, Raul, Lea, Adi, Diandra, Adina și Laurențiu. Concentrați-vă permanent, orice secundă de deconcentrare poate să vă aducă finalul acestei probe.
Fiți atenți, la semnalul meu vom merge pe poziția următoare. Este cea imediat superioară. Vă rog, acum. Vă țineți cu mâna de această muchie de sus și apoi urcați, securizați bine tălpile și eliberați. Și acum, eliberați mâinile, vă rog. Pe Raul cu probleme acolo de flotabilitate și s-a mișcat centrul de greutate în apă, Raul, și trebuie să vină pe ponton foarte puțin. I-a lipsit acolo la se echilibra. Iată cum se schimbă imediat flotabilitatea acestui ansamblu ponton. Fiți atenți, concurenți, vom face o urcare. La semnalul meu urcați pe treapta cea mai de sus, adică următoarea stinghie. Acum vă țineți și vă poziționați pe șipca colorată imediat superioară. Diandra, Adina, Laurențiu, Izabela și Adi. Și acum eliberați mâinile, vă rog. Și s-a dezechilibrat Lea acolo. Cinci au rămas în acest moment. Laurențiu, Adina, Diandra, Adi și Izabela. Adina, Diandra și Adi au venit pe corabie. Iată, s-a dezechilibrat Izabela acolo. Iza, poți coborî. Mențineți, vă rog. Încă o dată suntem în plină natură. Atenție, Diandra. Diandra pe ponton. Laurențiu a alunecat și au rămas în cursă Adina și Adi. Vă echilibrați, dar iată, Adina a scăpat piciorul. A scăpat piciorul și Adi este cel... For mother, for father, for family, for power, for nation. And for Colan. Toți mă cuminți prea bun. Adi, vino să primești asta. Nu-i nimic. I am dangerous. Oh, yes, you are, sir. Accidental! Vino coace. Bun! Ok. Gata, mă, vă pun, ce aveți? Ce aveți, mă? Ce aveți? Hai. Să rămână, domnul. Hai. Deci descătușare ușor. De energie formidabilă. Suntem pe apă, pe mare, pe unde? Bărilor Poseidon! Cu maxime felicitări. Contrapunctul zilei l-a pus Adi, centaurul. Adina, ai fost acolo, Diandra de asemenea, cu toții. Ăsta a fost valul vieții, frați și surori, bravo! Cine poate să prevadă o garnitură de maximă excepție? Survivor România 2025, aveți în fața voastră tribul leoparzilor. Garnitură formidabilă, leoparzii au dat o bătălie pe unde? Undele mării, pe unde-i cauți? Ei sunt, bravo!
Și între ei se distinge un strigăt, un urlet. Este Adi, care și accidentat la mâini, dar are și picioare. Că asta e, despre asta e vorba. Bravo tuturor! Că n-am picioare unii! Ok, asta era ideea. Vă mulțumesc! Noi rămânem aici, pe Marea Caraibilor, unde ne place și unde vă trimitem de acasă toată energia! Centimetru cu centimetru, o probă și un punct. Ridică-te, ridică-te, Adi! Încă! Trage! Laurențiu acum! Se ridică Ina și își revine. Ține! Încă puțin, dar nu ține aceasta, deși era la sol. Ceea ce vreau să vă dezvălui din nou, doar vouă, și ceea ce concurenții nu știu și nici nu vor afla în această seară, este faptul că este ultimul Consiliu Tribal de aici.